Vericilor plouă de numai, iar Latifi e depresiv. Muie bă, trabantul ăsta e vai de capul lui, iar ați băgat spirit în el alcoolicilor, vreți să mor aici, ce dracu, nu vă mai calmați bă. Și Stroll e depresiv aparent. Minune, Leclerc începe cursa, iar Red Bull nu are șanse, viteză Ferrari, Vericu e o legendă vie. Vericule, iar ne trădezi. Cristiane, să-mi mănânci pipirigu, asta pățești dacă mă disperi cu burgerii lui Zbâr, psihopatule. Bă, da, cripto nu vrei, burger nu vrei, NFT nu vrei, da tu ce vrei? Banchi, ești transfer bancar, Revolut din astea, animalule, lasă-mă și cu NFT-urile tale, disperatule. Dacă te plătim așa, faci rachetă din mașina lui Verstappen. Da, dar dacă îmi dați în continuare toate mizeriile, nu vă fac nici rachetă de tenis. Ok, dacă nu câștigăm anul ăsta, o să ai belele. Să îmbelești tu organul de copulație și micțiune. Bă, băiatule, dacă nu te potolești, întrerupem colaborarea. Neverasked plus Rațio, mai sunt și alte echipe. Ok, hai că îți trimit acum banii, să faci minuni, te rog. Ba, Vericule, tu cu câte echipe lucreți? Cu toate. Ba, da, înțelegerea a fost să lucreți doar cu noi. Înțelegerea a fost să termine Leclerc cursa în Monaco, deci calmează-te. Ok. La Monaco nu prea sunt depășiri, dar Gasly reușește această nebunie împotriva lui uimitor. Gasly e coxat acum, vericilor, ce-i face lui Ricciardo, e nebun bă ăsta, i-au dat ea de la Alfa Tauri, Red Bull peste măsură. Leclerc chemat la boxe imediat după ce a intrat Carlos, ia să vedem ce se mai întâmplă acum. Nu te duce, scuze, am greșit, nu intra la boxe bă, nu, aoleu, ce am făcut bă. Bravo bă, iar își sabotează Ferrari propriul pilot, nu a uitat de unde au plecat. Și-a timidă public cap. Ăsta-o terpedeu dracului. Era dracu de gol. Bă, bulibașă toxică, unde șopârla mea sunt banii, terminatule? Bă, scuze, am rămas fără cash, pot să-ți trimit niște pneuri de la Pirelli. Bă, m-am utopărit cum copiii mei să-mi trimiți jegurile alea care nu-s bune nici de căruciorul pe care îl iau când mă duc la piață. Trimite, dar nu câștigă Verstappen. Bă, măcar să fie în fața lui Leclerc. Asta da, însă termină în urma lui Perez. Vericule, ce ai făcut, bă, băiatule? Dacă făceam eu ceva, câștigați cursa, nu e vina mea că aveți toate panaramele în echipă care nu sunt în stare nici să vorbească prin radio de zici că au băgat mai mult cox decât mine. Te rog, Vericule, faceva. Bă, italian tripat de reglat mental, depresiv, mort de beat în cimitirul Vesel, care stă în chirie în garsoniera de 11 metri pătrați din Cluj și mănâncă salam de Sibiu made in China. Nu trebuie să fac eu nimic, fiindcă mortăciunea voastră de echipă se autodistruge. Exclusiv la Vericu Sport, depășirile făcute de Vettel care n-au fost arătate pe niciun post din cauza unor ceacanăi. Hasul de carton iar s-a dus la Balamuc, dar am înțeles că Mick este ok. Uitați-l pe Magnussen, totuși, nici n-am știut că a părăsit cursa. Alonso a fost nebun cursa asta, inadmisibil să meargă așa încet ca să-i facă viața un chin lui Hamilton. Incredibil, vericilor, se bat Sergio, Carlos, Max și Charles pentru victorie, de neimaginat așa ceva aici în Monaco în ultimele minute, când te gândești că ploaia a transformat o cursă plictisitoare în acțiune continuă. Îți revine speranța la viață. Absolut superbă această cursă, Monaco trebuie să rămână, dar să plouă de fiecare dată, că altfel nu mai avem așa minunăție și iese cu scandal. Perez, Mexico and Verico are proud of you, vamos Checo. Aoleu, mi s-au schimbat vocea, genul și limba acum, ce se întâmplă? Cred că am băgat prea multă făină astăzi și Perez la fel, uite cum alunecă. Spuneau că n-o să-mi iasă ce bătaie de joc, degeaba pierd cu persoane care mă trag în jos. Nu stau la nicio harneală dacă nu înseamnă efort. Acum mă văd în nu știu ce mașină, vor să mă întorc. Familia ți-o faci onoarea să câștigă și port. În gând o mână de oamenii apăr până sunt mort.